Salutare revoluționarilor, ne vedem la încă o premieră pe canal după ce probabil ați văzut deja pe colegii mei, Roger, Codruț, Cătălina, cu care, apropo, dacă sunteți mai în zona de marketing, puteți să-i găsiți și pe ei și pe mine de asemenea și la Revolution Media, tot pe YouTube, doar că acolo vorbim specific de ce se întâmplă în zona asta, mai mult business marketing și acolo sunt informații valoroase, deci dacă ești pasionat, bagă un follow, un like, un subscribe și te așteptăm cu drag și lasă-ne în comentarii despre ce ai vrea să mai vorbim. Atât mie cât și colegilor mei. Bun, despre ce vorbim azi? Păi, astăzi o să vorbim despre o temă, numele mi-a plăcut mie, antreprenor la 20 de ani, dar am 22. La ce se referă? Noi am, prin intermediul Rich Mindset, am creat mai multe evenimente la care au venit mai mulți antreprenori, mai mulți copii pasionați, copii tineri, studenți și oameni mai în vârstă pasionați de antreprenoriat, ori care au business-uri, ori care vor să-și deschidă business-uri și nu știu cum să facă. Și aici aș putea să dau puțin din experiența mea, pentru că, deși am 22 de ani, sunt aici în triplul ăsta foarte frumos creat, de 2 ani. În acești 2 ani noi, pe lângă că împreună am manageriem mai multe business-uri, am deschis mai multe business-uri, pe zi ce trece creăm mai multe business-uri. Este un business care este mai aproape de sufletul meu, și anume Soul Food, despre care v-am mai povestit în live-urile anterioare, în povestea mea. În acest business, practic, în prezent îl manageriez în proporție destul de mare. Ușor, cu ajutorul colegului meu Gabi, pe care îl știți și l-ați mai văzut în live-uri, încep să intru și pe partea de financiar, să mă ocup și de gestionarea banilor în compania Soul Food. Însă partea asta pe mine mă ajută și mă dezvoltă foarte mult pe zona de antreprenoriat, pentru că mă lovesc de practic ce s-ar lovi un antreprenor. Eu am grijă de angajați, de salarii, plătește salariile, să meargă tot business-ul, să ajungă comenzile la clienți, customer care-ul cu clienți, relația cu oamenii care gătesc, cu oamenii care livrează, cu colegul nostru nou care se ocupă de, practic mi-a preluat mie task-urile de zi cu zi, de verificarea comenzilor, de a suna oamenii, de a răspunde oamenilor la telefon, de recrutare a personalului și așa mai departe. Și practic per total, nici nu pot să zic că sunt general manager, sunt practic un antreprenor în business, pentru că trebuie să mă ocup de toate, trebuie să am grijă de toate, să fie toate actele în regulă, dacă vin controle să mă ocup de ele, deci tot ce înseamnă partea asta. Și aș putea să zic, mamă, da, antreprenor la 20 de ani, dar nu, titlul de asta vă ziceam că mi-a plăcut mie, pentru că nu este 100% așa, nu sunt singur în proces, am sprijin din partea colegilor mei care sunt acolo pentru mine, Lorena, care este, oricând am nevoie de o întrebare, știu că pot să mă duc la ea și o să mă ajute, Alex, care la fel, și mai ales pe partea de vânzări, dacă am vreo obiecție, întâlnesc pe cineva care nu reușesc să vorbesc cu el sau și așa mai departe, e primul om la care apelez, Gabi, care mă ajută pe toată partea asta de gestionare din spate, a afacerii, care ușor îmi predă din ce în ce mai mult, mă lasă pe mine să mă ocup. Mai sunt și ceilalți colegi ai mei de pe partea de Revolution Media, de la marketing, cu social media marketing, cu care facem toate campaniile, idei, ne ocupăm de manageriere odată, poveste recentă. Unul din colegii mei care se ocupă de alt proiect de-al nostru, Blissful, Adi, a venit cu mine și m-a ajutat am gătit cu Gabi într-o zi în care părinții mei de care v-am povestit mama este bucătăreasă și tata livrează mâncarea pe care ea o gătește. Au fost plecați și am gătit cu Gabi și am livrat cu Adi. Deci, pe lângă faptul că avem mai multe proiecte, ne ocupăm și de tot ce înseamnă un business. Dacă e nevoie de ceva, suntem acolo unul pentru celălalt, suntem, cum să zic așa, muncim cu toții și ne bucurăm cu toții din ceea ce se produce și dacă business-urile prosperă, noi prosperăm împreună. Iar pe partea asta pot să zic că este o responsabilitate foarte mare ca sfaturi pentru cei ce vor să pornească la acest drum. Este o responsabilitate foarte mare, pentru că ajungi într-un punct în care oamenii depind de tine și nu mai există nu pot, nu vreau, n-am chef să mă trezesc dimineața sau nu o să o fac, o să o amân mai încolo puțin și așa mai departe. Nu, e deja o responsabilitate destul de mare în care oamenii se bazează pe tine, au nevoie de răspunsuri, au nevoie de tine și trebuie să fii acolo atât pentru ei cât și pentru tine, pentru că până la urmă încă o chestie, că deviezi dintr-un subiect în altul. Dacă nu faci ceea ce îți place, nu zic să mori la nebunie de toate chestiile din proces, că nimeni nu o să se bucure de toate chestiile din proces, e imposibil, am cunoscut o persoană care să facă. Dacă nu faci ceea ce îți place, întotdeauna o să dai greș împotriva cuiva care face ceea ce îi place. Adică pasiunea în combinație cu munca bate doar munca și atât, pentru că la un moment dat te scârbește. Așa că pe lângă
responsabilitatea asta care vine, recomand tuturor oamenilor, tinerilor mai ales care ne urmăresc, care vin la evenimente și își doresc să se ducă mai departe pe sfera asta, să găsească și acel ceva cu care ei sunt bine, cărora le place, acea pasiune care o să le ofere satisfacția și motivația la nivel subconștient să continue, pentru că într-adevăr nu o să te trezești în fiecare zi motivat și garantez chestia asta, o să fie zile în care nici nu o să vrei să te ridici în pat, dar cumva pentru că o să faci ceea ce îți place, subconștientul tău zice, te trimite cumva către lucrul respectiv fără să depună atât de mult efort când ar face-o, dacă ai face ceva ce urăști pe bune. Cam atât momentan din povestea asta, pentru că încă suntem la început și abia aștept să revin cu și mai multe informații către voi după ce mai trecem puțin prin proces și mai învățăm lucruri. Pentru că, după cum ați văzut, cum învățăm ceva, venim și vi-l spunem și vouă, cum învățăm ceva, vi-l dăm și vouă să puteți să învățați, să creștem împreună și vă mulțumim frumos că ne urmăriți. Eu am fost Vișan, vă salut!